Avem butoaie, avem rămășițe din oameni în butoaie cu acid clorhidric, avem oameni îngropați pe sub case, bucăți din aceștia transformați în mese copioase și din păcate toate astea se întâmplă doar într-un singur caz. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi, ce bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Vă rog foarte mult, nu mâncați cel puțin videoclipul ăsta. Astăzi vorbim despre cel mai prolific criminal în serie din Australia. Nu ne-am dus niciodată în Australia, a venit și timpul. Țin să vă spun că în momentul de față mama se află acolo, dar suntem bine, spunând toate lucrurile astea. Vă rog eu frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok? Puneți mâncarea deoparte, mulțumesc frumos. Dar dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Ne ducem frumos într-un orășel numit Snowtown din Australia. Este un orășel destul de mititel și cunoscut pentru crimele care se întâmplă acolo și mai exact pe 20 mai 1999. Cazul nu este chiar atât de vechi, ok? Într-o bancă abandonată, mai exact în seiful acestei bănci, se găsesc în total 6 butoaie. Mirosul? Să vă zic, îngrozitor. Autoritățile nu au presupus nici măcar o singură secundă ce vor găsi înăuntru, dar efectiv i-a bufnit acest miros. Și când au dat capacele deoparte, nu vă miră absolut deloc când vă zic că înăuntru se afla acid clorhidric și rămășițele, bucățile a 8 persoane diferite, care unele dintre ele erau date dispărute cu 7 ani în urmă. Și da, bineînțeles că erau și într-o stare avansată a putrefacției, ok? Era de la sine înțeles. În aceeași perioadă, un bărbat pe nume John Bunting era investigat pentru dispariția a 2 persoane și aparent el era primul om de pe lista suspecților. Haideți să vă zic puțin cine este acest John Bunting, care este de fapt psihopatul poveștii. John s-a născut în septembrie 1966 în Australia și a avut o copilărie destul de normal, ok? Părinții lui încercau să-i ofere această posibilitate în viață ca să nu devină un criminal și el nu a luat-o. Încetul cu încetul din copilărie a început să dezvolte un interes puternic pentru al doilea război mondial și nu partea istorică a acestui război, ci partea cu toate armele și partea în care faimosul mustăcios nu prea suporta diferite grupări de oameni, să spunem așa. Mai exact, el era obsedat pe exterminarea oamenilor homosexuali și criminalilor care se ocupau cu crime legate de persoane sub 18 ani. Ați înțeles ideea, ok? Despre acești criminali vorbim astăzi. Și faza este că John a nostru a luat homosexualii și a luat acești criminali și a pus exact în aceeași oală. Adică el dacă vedea un gay, era ceva de genul, da, tu cu siguranță ești genul ăsta de criminal. Și cam asta era obsesia lui încă de când era un băiețel. 10, 11, 12 ani, el deja se gândea că da, ăsta este scopul meu în viață. Și cireașa de pe tort când a crescut mai mare a ajuns să-și găsească un job la crematoriu. Da, nu știți ce la crematoriu? Locul ăla unde se incinerează oameni după ce decedează. Și acum întrebarea pe care o am mereu în momentul în care aflu că cineva lucrează în locurile astea, da, la morgă, la crematoriu, la tot felul de locuri unde se ocupă cu oameni care sunt decedați, pentru că din păcate am apucat să știu cum este mirosul de putrefacție și nu este ok, nu este ok. Mă refer la animale, ok? Mă refer la animale, mulțumesc. Și ne întoarcem la subiect, ok? Întrebarea mea era, cum poate un om să lucreze în locuri de genul? Adică înțeleg că îți trebuie, nu știu, îți trebuie o leacă de tupeu să lucrezi acolo sau îți trebuie cel puțin antrenament, nu știu, mă gândesc. E cineva care lucrează la crematoriu aici în comentarii, sunt tare curioasă. Dar, omul meu putea să lucreze acolo fără nicio grijă, pentru că ce să vedeți, John nu avea simțul mirosului. Da, cel mai perfect lucru și un lucru care îi va folosi foarte tare în ce avea să facă în viața lui de adult. Intrăm direct în pâine și să vă spun că John de fapt nu a lucrat singur. Bine, nu a lucrat, nu mă refer la job, mă refer în ce a făcut el cu victimele pe perioada vieții lui. Practic, John era un om foarte, foarte manipulator, îi plăcea să controleze absolut totul în jurul lui și voia să-și ducă misiunea până la capăt. Așa că a ajuns să racoleze, să spunem așa, mai multe persoane de încredere care să-l ajute în această misiune în viață. Prima persoană pe care a întâlnit-o, numele lui era Mark Hayden. John avea 23, Mark n-am căutat câte avea, dar aceeași vârstă, ok? Aceeași vârstă. Mark a fost luat sub aripa lui John. Și nu pentru că avea nevoie de ajutor, ci pentru că era extrem de ușor de manipulat. Mark al nostru avea un IQ puțin mai scăzut. Așa că da, îl avem pe John, îl avem pe Mark, mai trec 2 ani de zile și ăsta este punctul în care John se împrietenește cu un vecin. Numele lui era Robert Wagner. Robert al nostru era împreună cu un bărbat care, am înțeles că nu se mai poate folosi acest termen, dar practic un bărbat care practică travestitul, cel care se identifică ca homosexual, se îmbracă ca o femeie, dar nu se identifică ca o femeie. Din câte am înțeles, în engleză nu se mai poate folosi acest termen. În română nu am găsit ce termen de înlocuire am putut să folosesc, dar ați înțeles ideea, ok? Acest bărbat, numele lui era Barry, iar Barry era împreună cu Robert de când Robert avea sub 18 ani. Și acum îl avem pe Barry, care este homosexual și pe lângă treaba asta a mai și avut antecedente penale legate de oameni sub 18 și mai e și împreună cu Robert, care are sub 18, ok? Bine, în punctul ăsta nu avea sub 18, dar l-a luat de când avea sub 18. Și din prima, John îl urăște pe Barry, dar el vrea să îl ia pe Robert sub aripa lui. Robert, care nu știu cum să vă zic, la fel de ușor de manipulat. Așa că ce a
făcut? L-a luat pe Robert, l-a luat pe Mark și l-a ținut pe Barry pe lângă el, momentan. Voia să-l distrugă, voia să-l elimine din această ecuație, dar l-a ținut pe Barry momentan pe lângă el, pentru că, ce să vedeți, Barry cunoștea foarte mulți oameni homosexuali, foarte mulți oameni care la fel aveau antecedente penale legate de crime de genul. Așa că, practic, l-a folosit pe Barry, ok? L-a folosit ca să găsească victime. Acasă la Robert se strângeau foarte mulți vecini. Trebuie să vă spun că ei stăteau în această zonă unde oamenii nu prea aveau bani, majoritatea stăteau pe beneficii de la stat și se strângeau foarte mult seara de seara acasă la John, unde vorbeau de câți criminali sunt în zonă și despre cum ei nu suportă acești criminali care, știți voi, crime, oameni sub 18 ani și își căutau țintele. Însă, în principiu, cei care voiau să ducă treaba până la capăt era John, care era liderul turmei, și Mark împreună cu Robert, care erau cele două oi ale lui John. Ajungem prin 1995, deja au început să dispară vreo 2-3 bărbați, 19-20 de ani. Și bine, noi știm că John era cel responsabil pentru aceste dispariții, dar autoritățile nu știau. Și o să ne întoarcem înapoi cam ce făcea cu aceste victime, dar trecem la mai departe în viața lui John, ok? El se întâlnește cu o femeie pe nume Elizabeth Harvey. Elizabeth a noastră avea 3 băieți, 2 mai mici și cel mai mare avea 14 ani. Numele lui era Jamie, iar Jamie al nostru era exact la fel ușor de manipulat. Și pentru că Elizabeth era împreună cu John, Jamie al nostru era ca și cum fiul lui vitreg. Așa că se uita la John ca la propriul lui tată. Și ce să vedeți, John s-a gândit că Jamie este băiatul perfect pe care să îl crească în felul ăsta și să îl aducă în micul lui gang. Să vă zic despre una dintre victime, numele lui era Ray, iar Ray a fost acuzat că a profitat de un băiat de 7 anișori. A fost denunțat la poliție, dar autoritățile nu au reușit să-l aresteze pentru că, ce să vedeți, Ray a dispărut. Haideți să vă zic puțin ce s-a întâmplat cu el. A fost luat pe sus de John și Robert. Inițial l-au străpuns în picior cu un obiect foarte ascuțit, ca după să îl lege de gât cu un cablu până îl lasă inconștient. Îl cară sus până la ei în cada din baie, bineînțeles, și acolo au luat o bară de metal pe care au folosit-o să-l lovească de nenumărate ori între picioare, în zona intimă, până l-au lăsat fără suflare din cauza hemoragiei. Nu o să vă trec prin fiecare crimă, sunt 11 în total. Sunt sigură că foarte mulți sunteți de acord cu aceste pedepse aplicate acestor criminali, pentru că este cea mai teribilă rasă de criminali, da, cei care se folosesc de cei sub 18 ani, dar trebuie să înțelegeți că la niciuna din aceste victime nu a fost confirmat că ei chiar au comis crime de genul. Primele 2, 3, 4, ok. Îi căutăm pe ăștia care sunt homosexuali, ăștia care sunt criminali. Dar după au început să ia oameni care ba sunt grași, ba au dizabilități, consumă substanțe ilegale, ba au destui de mulți bani sau primesc beneficii de la stat și trebuie să-i lăsăm fără suflare ca să le luăm banii. Deci în punctul ăsta nici măcar nu mai era ok, da, scăpăm oamenii de acești criminali, facem un lucru bun pe această planetă. Nu. Efectiv, ei luau oameni la rând, oameni care nu erau plăcuți în ochii lor. Să nu mai zic că majoritatea erau oameni vulnerabili. Crimele s-au petrecut pe parcursul a 7 ani de zile. Nu vă trec prin toate cele 11 crime, dar o să vă trec prin toate formele de pedepse prin care au trecut aceste victime, pentru că, da, fiecare în parte a trebuit să fie supusă unor pedepse înainte să fie lăsată fără suflare. Dacă nu vreți să auziți aceste forme de pedepse, puteți să dați skip vreo 2 minuțele, ok? În primul rând, clasica formă de pedeapsă în care se ia un clește, se atașează de unghiile de la degetele de la picioare, se ia degețel cu degețel, porcușor cu porcușor la rând și se smulge unul câte unul. O altă formă de pedeapsă care mie una mi se pare atât de teribilă, cred că pentru că am văzut și filmul și să văd acele imagini, teribil, n-am putut să dorm la noapte, dar practic luau un cablu, îl puneau în jurul gâtului, după care strângeau de el până victima rămânea aproape inconștientă, dădeau drumul la cablu, lăsau victima să respire, după care strângeau din nou, lăsau victima aproape inconștientă și repetau acest proces de cel puțin 10-15 ori. Și era să uit de cablurile electrice care veneau atașate de între picioare. Și în rest, clasicile forme de pedepse, țigări stinse pe piele, bătaie constantă, denigrare verbală, obligau aceste victime să le spună, știți voi, my lord, sir, adică regele meu sau cum s-ar traduce în română. Și pe lângă treaba asta, bineînțeles că mai și înregistrau tot cum oamenii ăștia țipau, urlau extrem de tare și îi mai și implorau să îi lase fără suflare mai repede. Ce mi s-a părut mie și mai teribil în toată chestia asta, că toate lucrurile astea se întâmplau cât Jamie, cel de 14 ani, fiul vitreg, cel care a fost băgat cu forța în acest mini-gang, era obligat să ia parte la tot ceea ce se întâmplă. Era obligat să se uite, adică din oamenii ăștia, da, erau oameni care, nu știu, erau vecini sau erau cunoștințe și oamenii ăștia îi vedeau pe ei și ziceau, nu, tu ești un om rău, ești gay sau tu ești supraponderal sau tu ai niște bani pe care aș putea să-i folosesc, și Jamie îi cunoștea personal și oamenii ăștia îi luau, da, John îi lua, îi ducea în cadă, le făcea ce le făcea și Jamie, cel de 14 ani, era obligat
să vină și efectiv să îi strângă de gât. Pot să încălzesc scaunul. Bineînțeles că 11 oameni nu vor fi înghisiți de pământ așa peste noapte, așa că trebuie să facă ceva cu aceste corpuri și imediat le-a venit minunata idee să îi îngroape în curte, doar că nu știu dacă vă dați seama cât de greu este să sapi o groapă atât de adâncă încât să îngropi un om. Așa că după ce au îngropat 2 victime s-au gândit, cea mai bună idee este să luăm aceste butoaie pe care le avem oricum, să le umplem cu acid clorhidric și să sperăm că se dizolvă înăuntru. Așa că zis și făcut, au luat mai multe butoaie, cred că aveau în jur de 9 sau 10 butoaie în punctul ăsta și l-au pus pe Jamie să taie din membrele acestor oameni ca să poată încăpea mai bine în aceste butoaie. Nu știu dacă știți cum funcționează acidul clorhidric, sinceră să fiu, nici eu nu prea știu, dar practic ele nu se dizolvă peste noapte. Durează foarte mult timp și mai ales dacă este un om întreg, durează ani buni la rând sau poate nu se vor dizolva în totalitate niciodată. Cum am mai spus, printre victime se aflau și persoane pe care ei le cunoșteau personal, printre care și soția lui Mark, care știa prea multe, și Barry, cel care se îmbrăca în femeie, știți voi? Barry, de care voia să scape de foarte mult timp, doar că Barry a fost singura persoană care nu a fost îngropată sau pusă într-un butoi. L-au agățat de un copac și au făcut-o să pară ca și cum și-a luat viața singur și autoritățile nu au investigat această chestie mai departe. Inițial, butoaiele au fost ținute în garajul din casă și din când în când John se ducea, mai ridica capacul, se uita înăuntru și zicea, da, încă sunteți aici, nu? N-ați reînviat. Bine, mersi. Faza este că John al nostru, dacă țineți minte, nu avea simțul mirosului, el nu simțea acea duhoare care venea din garaj, însă tot restul casei o simțea, tot restul gangului o simțea, așa că bineînțeles că a trebuit să vină cu o soluție și prima lui soluție era să ia mașina uneia dintre victime pe care o avea, a reușit să o pornească, da, a pus cât de multe butoaie a reușit să încapă în această mașină, după care s-au dus la niște prieteni acasă care aveau o parcare în fața casei, dar nu era folosită, ok? S-a dus la acești prieteni și a zis, hei, poți să-mi parchezi și eu această mașină în fața casei voastre pentru că eu nu am unde să o parchez la mine. Iar acești prieteni, bun la suflet, au zis, da, nicio problemă. Acești prieteni care nu știau ce se află în aceste butoaie și foarte curând aveau să simtă mirosul la ceea ce se afla în aceste butoaie. N-au trecut nici măcar 3 zile până când acești prieteni să-l sune pe John. Hei John, vino și ia-ți această mașină pentru că duhnește, toată strada poate să miroasă efectiv ceva extraordinar de teribil din aceste butoaie. Ce, Doamne iartă, mai pus în ele? Dar să știți că acolo se află canguri, pentru că eu vreau să-mi deschid un business în care fac mâncare pentru animale din acești canguri. Dar nu este nicio problemă, vin imediat să iau aceste butoaie. John vine, ia aceste butoaie, lasă mașina în parcare, pentru că țin să vă reamintesc că era mașina uneia dintre victime, ia butoaiele și pleacă. Vreți să știți unde le-a dus? Au găsit o bancă abandonată pe care au reușit să o închirieze cu $60 pe lună și s-au dus foarte frumos și au pus aceste butoaie în seiful băncii. Seiful care era sigilat. Trec 7 ani de zile în care încep să apară din ce în ce mai multe butoaie și probabil vă întrebați, băi, dacă dispar atâția oameni, autoritățile chiar nu pot să pună niște întrebări, nu-și dă nimeni seama, nu-i dă nimeni dispăruți. Ei bine, ceea ce făceau ei, pe lângă faptul că le luau banii, cei care aveau beneficii de la stat, au fost obligați să-și dea datele personale și parolele înainte ca ceilalți să acceseze conturile lor și să continue să primească beneficiile lor, ca și cum încă ar fi în viață. Suntem în 1999. 7 ani de zile. Primul corp care a fost băgat în acest butoi încă este acolo. Bine, nu mai este acolo în totalitate, dar încă nu a fost dizolvat de acid. Și e cam o mare problemă pentru că, hei, trebuie să scăpăm de ele, nu? Trebuie să scăpăm de ele la un moment dat, cum să le ții aici pentru tot restul vieții. Așa că John a venit cu brillianta idee, care, dacă mă întrebați pe mine, chiar este o idee foarte brilliantă, ok? Să scoată tot ceea ce se află în aceste butoaie, să taie în bucăți, în mai multe bucăți, că deja erau tăiate în bucăți, ok, să le taie mai multe bucăți, să umple aceste butoaie cu ciment, să pună aceste bucăți înapoi în ciment și să arunce butoaiele în ocean, să se ducă la fund, să nu fie găsite niciodată. Și au început să facă lucrurile astea. Doar că John nu s-a săturat din ucis, voia să ucide cât mai mulți oameni și așa a ajuns ca ultima lui victimă să fie fratele vitreg al lui Jamie. Ce a făcut acest frate vitreg ca să merite să fie ucis? Nimic. Era enervant. Așa că l-au luat frumos pe sus, l-au dus în cadă, l-au legat, l-au supus acestor forme de torturi. Din câte am înțeles, ok, nu este confirmat, dar am găsit în câteva surse că i-au tăiat-o și i-au îndesat-o în propria gură ca să îl umilească și înainte să îl lase de tot fără suflare, au tăiat niște bucăți din el pe care le-au gătit foarte frumos și au luat o masă copioasă împreună. Cât de nonșalant pot să zic lucrurile astea. Deși avem în jur de 11 persoane care au fost lăsate fără suflare pe urma lor și 10 dintre ele dispărute fără Barry, ok, Barry a fost găsit, dar 10 persoane dispărute, doar dispariția a 2 dintre ele au început să fie investigate și ce să vedeți, amândouă sunt legate de John Bunting.
Reușim după 7 ani, ei poliția. Vreți să știți cum au reușit să găsească aceste victime? Ei bine, un ofițer de poliție trece pe lângă mașina care era parcată la prietenii lui John acasă și nu știu cum i-a venit brilianta idee să se uite în sistem a cui este această mașină, ok? Și ce să vedeți? Este mașina unei persoane dispărute. Autoritățile bat la ușa acestor prieteni și ei sunt ceva de genul: da, această mașină a fost adusă aici de John Bunting. Avea înainte niște butoaie și ne-a spus că le duce la o bancă părăsită unde plătește $60 pe lună. Ce se află în aceste butoaie? Niște canguri, mi-a zis că erau niște canguri, nu știu, mirosea foarte urât. Ajungi în bancă, se găsesc foarte multe cutii, foarte multe electronice, la un moment dat au găsit niște... Am uitat cum se numesc în română. La un moment dat găsesc niște cătușe și după ce deschid frumos seiful, înăuntru se află 6 butoaie întregi. Înăuntru aflându-se rămășițele a 8 dintre victime. Bineînțeles că cei 4 sunt arestați și sub casa lui găsesc alte 2 victime. Autoritățile credeau că o să găsească mult mai multe, dar doar 10 au găsit până atunci. Dacă mă întrebați pe mine, sunt sigură că sunt mult mai multe, pentru că ei au aruncat foarte multe bucăți în ocean, să spunem așa, care nu s-au recuperat niciodată, dar în practică s-a confirmat că erau 11 victime în total. John s-a bătut cu pumnul în piept că el a făcut tot ceea ce trebuia și că autoritățile nu și-au făcut treaba cum trebuie și că el pur și simplu a vrut să salveze planeta de oamenii răi. Nu-i pare rău absolut deloc și pentru asta este complet nevinovat. Jamie, cel de 14 ani, care în punctul ăla avea 19 ani, a luat un acord de pledoarie ca să depună mărturie împotriva celorlalți 3 și Mark, care la fel era destul de complice, a luat și el un acord de pledoarie pentru că până la urmă el a fost complice, a ajutat să scape de acești oameni, dar nu a luat parte în totalitate la aceste pedepse. Nu el a fost cel care a ucis acești oameni. Așa că John împreună cu Robert erau cei care trebuiau să treacă printr-un proces, pentru că Mark a declarat că este vinovat, Jamie la fel a declarat că este vinovat, dar au luat aceste acorduri de pledoarie. Procesul a durat 12 luni de zile. Într-un final, bineînțeles că au fost găsiți vinovați și au primit amândoi o pedeapsă de 11 vieți consecutive în închisoare. Mark a primit doar 25 de ani din închisoare și asta s-a întâmplat în anul 1999. În 2024 a fost eliberat. Nu știu dacă acest videoclip se va posta în 2024 sau 2025. În momentul în care filmez eu este 2024, dar s-ar putea să-l postez în ianuarie. Dar da, omul meu a fost eliberat în 2024 și n-am mai reușit să găsesc absolut nimic despre el. Jamie ar avea dreptul la apel în 2025, vedem ce se va întâmpla. John are 57 de ani, Robert are 52 și trăiesc fericiți după gratii. Da. Da. Suntem bine. Oamenii ăștia nu vor avea dreptul la apel prea curând. Nu-l vor avea niciodată pentru că ceea ce au făcut este extrem, extrem de teribil. John este cunoscut ca fiind cel mai prolific, cel mai mare criminal în serie din istoria Australiei. Aseară m-am uitat la filmul făcut după acest caz, se numește Snowtown Murders și este cel mai teribil film la care m-am uitat vreodată în viața asta, doar că am plătit 4 lire pe el ca să mă uit și nu am vrut să irosesc acești bani. Așa că am irosit și banii și tipul meu prețios care a durat 2 ore. 2 ore acest film. Teribil. În fine, nu vă uitați la el. Decât mă gândesc că dacă știam cazul dinainte și mă uitam la film era mai interesant. N-am înțeles absolut o iotă din el, mai ales că nu aveam nici subtitrări și accentul australian mă doboară. Cred că cel mai teribil lucru la acest caz este faptul că, pe lângă faptul că s-au lăsat oameni fără suflare, ok, au fost pedepsiți, știți voi la ce mă refer, că vorbim despre oameni care, știți voi, minorități, oameni vulnerabili și tot felul, faptul că Jamie, care avea 14 ani, a stat 5 ani de zile în acest mini-gang și a fost obligat să ia parte la toate aceste pedepse, să ia parte la tot ceea ce s-a întâmplat și nu a avut, efectiv, nu a avut de ales, asta mă îngrijorează pe mine. De ce? Au mai și băgat-o pe aia că au și mâncat dintr-unul din ei. Adică, efectiv, a luat toate părțile nașpa. Singurul lucru care mai lipsea era să și profite de corpurile neînsuflețite. Dar, sincer, dacă făceau asta, nici mă mai mira în punctul ăsta. Dar da, teribil caz. N-am auzit de el decât până recent. Nu știu de ce nu se vorbește atât de mult despre acest caz. Probabil pentru că sunt chestiile foarte generice ale unui criminal în serie. Adică, mi se pare foarte similar cu foarte multe cazuri pe care le-am făcut pe acest canal. Dar, hei, Australia, n-am vorbit de acest caz. Era și timpul. Mulțumesc de sugestii pentru cei care mi le-au dat. Apreciez din suflet faptul că a stat cu mine până la sfârșit. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, vă iubesc foarte, foarte, foarte mult. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un cont YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postând tot fel de chestii interesante. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți vă alăturați membrilor acestui canal, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul lui John Bunting, iar până trauma viitoare, stay safe. Mi s-a uscat gura, nu mai vreau, nu mai pot.